Tehnologia este noul tău aliat. Te temi de calculatoare sau simți că lumea tehnologiei a avansat prea repede? Nu ai de ce. În cadrul proiectului Pachet de Bază Brașov, zeci de persoane din județul nostru beneficiază deja de cursuri IT gratuite, concepute special pentru a fi parcurse într-un ritm prietenos și adaptat fiecăruia. Indiferent de vârstă, înveți pas cu pas cum să navighezi în siguranță pe internet, cum să folosești aplicații utile în viața de zi cu zi și cum să stăpânești uneltele digitale cerute de angajatorii moderni. Digitalizarea nu mai este un obstacol, ci poarta ta către joburi mai bune și mai bine plătite. Nu lăsa viitorul să treacă pe lângă tine. Poți vedea toate detaliile despre modulele de formare și te poți înscrie direct pe www.pachetdebazăbrașov.ro pentru a face parte din următoarea grupă de succes.